Culiță Sterp, implicat într-un accident în Cluj. Consumase alcool și a fugit de la locul faptei. Culiță Sterp, un cunoscut cântăreț de muzică de petrecere, s-a ales cu dosar penal, după ce a fost implicat într-un accident rutier și a plecat de la locul faptei. După ce polițiștii l-au prins, rezultatele etilotestului au arătat o concentrație de 0,41 mg de alcool pur în aerul expirat. Accidentul s-a petrecut după miezul nopții, într-o intersecție din zona centrală din Cluj-Napoca. În inginile surprinse de un alt șofer aflat în trafic, se vede cum o mașină, care avea verde la semafor, este lovită în plin de o alta la volanul căruia s-ar fi aflat artistul. Din primele cercetări, polițiștii au confirmat că acesta a pătruns în intersecția semaforizată, pe culoarea roșie. Tot potrivit polițiștilor, în momentul în care aceștia au ajuns la fața locului, cel care ar fi produs accidentul nu se mai afla la locul faptei. Bărbatul a fost găsit la scurt timp și identificat ca fiind cunoscutul cântăreț de muzică de petrecere, Culiță Sterp. Ambii șoferi au fost testați cu aparatul etilotest. Rezultatul a fost negativ pentru șoferul care circula regulamentar, în schimb, în cazul artistului, a indicat o concentrație de 0,41 mg de alcool pur în aerul expirat. Acesta a fost condus și la spital pentru a-i fi recoltate și probe biologice. Managerul artistului a transmis că starea lui este una bună. Și celălalt șofer a fost transportat la spital pentru evaluare, iar medicii au transmis că starea lui este una stabilă. Cercetările continuă față de Culiță Sterp pentru conducere sub influența alcoolului, vătămare corporală din culpă și părăsirea locului accidentului.